Să încerc să explic o situație care s-a întâmplat în ziua votării la Durlești, unde pe strada Tudor Vladimirescu, 71, 91 fracție 1 și un șir de alte străzi și garaje unde s-a depistat zeci de persoane care aveau viză de reședință temporală. Au fost documentat jurnalistic, mediatizat foarte bine. Persoane erau întrebate: cum arată domiciliul dumneavoastră? Casă cu 2 etaje, cu un etaj, cu acoperiș, fără acoperiș, cum îl cheamă pe stăpânul care dice? Zero, categoric zero. Niciun răspuns, nu aveau o idee de unde veniți, unde să duc persoane date. Cu atât mai mult, erau aduși organizat la secțiile de votare. Ceea ce vreau să argumentez, că nu, după cum anterior a fost argumentat, că este o insinuare a cuiva, invers, este o regizare foarte bine pusă la cale și foarte bine pusă la punct. De ce apare următoarea evidență întrebarea? După cum ați argumentat, că între primul tur și turul 2, listele vor fi înghețate, așa este. Deci merge continuarea turului Continuarea turului 1. Să ne pregătim și să așteptăm persoanele date la turul 2 sau să nu ne așteptăm. Pentru că viza de reședință, eu personal am mai stat și am văzut buletinele de identitate și viza de reședință, l-a activat zeci de persoane și am mai stat cu jurnaliștii când au fost făcută mediatizarea dată. Viza de reședință la toate persoanele erau din data de 11 și 12 iunie, cu finisarea vizei de reședințe temporale pe data de 29 iunie, adică o perioadă strict determinată. Dacă aveți nevoie, eu vă duc și mașinile unor instituții de stat, de serviciu de stat, care îi aduceau persoanele la votare. Noi îi așteptăm persoanele astea și în turul 2, dacă e prelungirea scenariului, sau nu îi așteptăm? Deci, încerc să explic încă o dată. Listele electorale în formatul pe hârtie, conform procedurii legale, se printează cu 20 de zile până la ziua alegerilor. Reflectă starea de facto la acel moment. Dacă cineva a obținut viză de reședință până atunci, s-a regăsit în lista printată pe hârtie. Dacă cineva și-a perfectat viza de reședință după ori în interiorul acestor 20 de zile, dar până în ziua alegerilor, la Registrul de Stat a Populației, noi odată pe zi facem acest update, reînnoirea informației. Acele persoane s-au regăsit la noi în lista format electronic. Procedural, cetățeanul se verifică în format electronic, merge ulterior la lista de hârtie. În cazul în care este regăsit în formatul electronic al listei și nu este regăsit în formatul pe hârtie, deci și-a perfectat reședința în perioada asta cât au fost printate listele, se fixează în lista suplimentară cu dreptul de vot. Dar asta a fost valabil până pe data de 14, când au început alegerile. Acum noi suntem în continuarea exercițiului acestor alegeri aprobate de Parlament. Nu se mai modifică nici lista pe hârtie, nici lista electronică. Acei cetățeni care au fost către data de 14 fixați în lista electronică cu reședință temporară, chiar și pe o săptămână, 2, cum ziceți dumneavoastră, ei vor fi acolo. Domnul Mudreac, în continuare, precizare, vă rog frumos. Da, dumnealui mi-a răspuns că îi așteptăm. Și-mi pregătiți, că îi așteptăm.